Bună, fraților, și bine v-ați la un nou episod de acest joc. V-am spus că nu joc, v-am spus că nu ești consolește, bla bla, ce să zic. Și ce harta asta, bă? Și aceste videoclipuri vreau să facem și noi. Cred că vreo 2 like-uri, 3, 4. Ok. Hai, domnule. Bă, nu. Vreau să fac și schema. Ce mă? Vreau să fac o dată schema. Care că o să mă joc altul ăsta. Cred că Brawl Stars. Cred. Da, o să mă joc Brawl Stars, fraților. Opa.